Salut! Acum și noi mai încolo o să ocosim și o să mâncăm. Hai, ceau! Știi, mă, dacă noi ne-am dus că de acolo am venit în toată aici, așa ca să eu, ia câte mas, și noi ridicăm, ia ca dealul ăsta mare. Super tare. Da, e super. Noi și-am ridicat un deal, e ca așa.